episod de data asta o să facem Brawl Stars. Deci hai să începem. Am dat Duna distrap să nu mă invite nimeni. Și avem o grămadă de boxuri. Da, Sprout. Cea mai bună carte între ghilimele. Ceva new pe shop, iarăși. Sprout. Acum trebuie să aștept. Acum le deschidem. Că de ce nu? 3 gemuri, nice. Oh. Am intrat pe brawler, cred. Yep. Da, vreau gadget. Ți-a picat gadget? Nu vreau. Eu am 0 gadgeturi și tu zici de... Da, eu am dat două, unul pe Shelly și unul pe Rico. Bă, dar de ce mă bagă mereu aici? Aoleu. Bă, dar nu mi-a picat. M-a băgat iarăși la brawler. Aoleu, ce enervantă e chestia asta. Nu la PM, nu pe PM. Va dura un an până le deschid. Deci, da. Așa. Stați. Bine, stăm. Dar nu poate spuneau că se va scoate eventurile cu tichete. Dar nu cred că acum. Nu mai țin. Gadget pe Genie! Gadget pe Genie! Am gadget pe Genie! Bă, dar vreau și un brawler nou. Fie legendară, fie mitică. Dar dacă e mitică, nu Sprout. Nu prea îmi place. Ție îți place Sprout? Nu, în niciun caz, e prea slab. Adică când trage hitul ăla, parcă zici că e star power-ul lui Mr. P. Ăla, când tragi cu valiza, când tragi cu valiza, dacă nu tragi într-un perete, cu valiza, înțelegi și tu știi star power-ul. Că te-ai jucat cu Mr. P. Cu boții. Bă, mai am 40 de 45, 47 de brawl box-uri. Niciun brawler nou. Niciun brawler nou, really? Dar un gadget. Și șansa la gadget e destul de mare. Adică... Și la mine la fel, mai că nu pică. Acum m-am dus la browsing event, acolo să-mi aleg. Nu, lasă, nu contează ce am apărat. Nice! Dar nu-i bun. Gadget pe Carl. Măcar ți-ți pică gadgetul la grămadă. Da, nu vreau gadgetul pe Carl, nu-i bun deloc, nu mi se pare așa de wow. 8 gemuri! Ghiși câți bani am? Banul 12 era. Ghiși câți bani am? Cât? Aproape de 2000. 6, 6, 6. Gata, încă un gadget pe El Primo. Dar gadgetul deschide la grămadă. Păi dacă am 2% șansa și tu la fel ai. Nu, eu am 2 puncte, nu mai știu cât la Și eu am 2 puncte. Aia înseamnă 2%. 3 gemuri. 0,953. Mă doare mâna. Mâna stângă? Da. Mie măcar că nu te doare mouse-ul. Da. Hai că ai zis-o și tu. Dacă la telefon ai mouse, Nu. e clar. Încă un star power pe Roza. Star power. Gadget. Opții. Dar îți pică la grămadă gadgetul. Mi-a picat 4 gadgeturi. Dar brawlerul nou când vine? Nu vreau brawlerul nou, sincer să fiu. Nu, brawler nou când vine? Nu știu. Mâine? Poate da, poate nu. Să sperăm că da. Să sperăm că nu. 5 brawl box-uri. Nu! Mai am câteva și mă doare mâna. 3. Din ultimul Sprout. Hai că Sprout. Nu vreau Sprout. Din ultimul, stai. Ultimul. Din ultimul. Bine, am 19. Mai pot să mai fac rost de încă un brawl box. Nimic. Acum big box-urile. Gadget pe Colt. Bă,
Gem. Toate? Încă nu, 3 gemuri. Și ultimul big box. Că nu te aud. Poate mi-a apărut sprut. 3 gemuri. Ghiși câte gemuri am? Mamă! Horus e pe vine în 6 zile și 23 de ore. Ghiși câte gemuri am? Nu știu, 100? 52. Ghiși câți bani am? 2000? 3000. Bă! A apărut Horus pe shop. Stai, acum colectez 500 de bănuți, ultimul mega box. Mamă, ce nimica bun din mega boxuri. Uite de puțin pe shop să vezi ce a apărut ceva. Wow! Wow! Am 4000 de bani. Ce-a apărut wow? A apărut ceva foarte tare pe shop. De parcă îmi pasă Horus Bow. Bă! Cred că v-a costat 300 de gemuri pe minim. Sau de cum ar fi scris acolo, free cu verde. Hai că... Nu mi-a picat niciun brawler. Dăm 5 gadgeturi noi. Ia, boy! Yay! Ia să vedem dacă mint sau nu. Stai un pic să ți le arăt. Ai intrat și tu în clubul nostru. Clubul lor, de fapt. Da. Family. 54.000 de trofeu. Hai să ți le arăt pe toate. Hai să ți le arăt pe toate, nene. Nene. Unul pe Carl. La asta ce-o fi. Îl vezi pe Carl? Da. Bun. El Crimo. Mamă, dar să-i amuzant. Apoi. El Fabio. Apoi. Și la roza Bă, e un gadget. unde mai am gadget? Pe Gin. Apoi, uite. Îndepărtorul. Și ultimul, și nu cel din urmă. Costania. Hai să dăm 3 meciuri. Unul la... Nu, dă pe două, dă pe două. Dă pe două. Apoi dăm toate game modurile, deci până și la Siege, în afară de showdown, ca să fac un big box. Nu vrei Siege? Ce? Cum adică? Nu vrei să te joci Siege? Ba da. Ok. Toate în afară de showdown, adică deja am făcut și mai îmi trebuie 3 în care... Cum ar fi să împinge Sprout? Ar fi amuzant. Bă, dar serverele s-au stricat sau ce se mai întâmplă? Nu știu. Da, e clar, serverele egal cu stricat. Stai că revenim noi. Am revenit, acum tu dă ready și dă ready. Și taci, așa. 3 din 10, 10 din 10, ne-a băgat. Pe tine te-a băgat? Aleluia, ne-a băgat și pe noi în sfârșit. După un an de căutare. Eu te pot. Vă place skin-ul ăsta? Spuneți în comentariile lui Game. Hai că ne place. Ne place ăla de gold. Bă, nu am atâtea stat. Făcea! Mi-am dat heal. Când dai gadgetul ăsta, nu numai că îl îndepărtezi, îți dai și 700 heal. Lasă-mă gene în pace. Bă, oare? Eu îi dau cu... Eu îi Nu dau. am uitat să și nu nimere, din păcate. Păi tu câte trofee... Am o întrebare. Câte trofee ai pe crău? 575. Vai de capul. De ce l-ai luat pe ăsta? De ce n-ai luat pe Jackie dacă tot ai? Eu pot să... Tu știi că pot să văd raza lui Jim? Tu știi că pot să Cred văd... că am bătut-o pe Shelly. Nice. Ianis, Da. știai că poți să vezi raza lui Jean, adică de la gadget? Adică eu văd. Până aici merge. Stai locului. Până aici. Nice, da, vine alta. Bine, care era lău? Da, ai murit. Mă bate aia. Ești mort. Mă bate. Fugi! Nu cred. Bă, cum ne-am dat ulta?
Pro de 2 Balem. bani. Haide! Pro de 2 bani. Aoleu! Câți brawler am de upgradat? Știi că... știi când... Nu, dă pe... Brawl. Ara și să spuneți în comentariile lui cum vi se pare Acest noul skin. skin. Dacă ăsta e nou, e Nu, bine. noul skin Horus Bo. Horus, bă? Păi nici măcar nu prea mă joc cu Bo, dar în fine. Deci nu prea mai mă joc cu Bo, dacă așa auzi să fac. Uite și eu ce nume are ăsta. Mâsă. Ce nume e ăla? Nu știu, măsă. Mersi. Hai că... Mersi, au! Help me, please. Ai! No way, bro. God damn. M-a dat pe para. Am zburat și eu. Zburat! Ce nu? Rus urât. Ia-o pe Jackie acum. Bă, e prea mică. N-am cum să scar atât de mult pe ea. Păi pe cine mai pot eu să iau? Pe cine mai aveam gadgetoare? Că am și uitat. Rico. Nu Rico. El primo. Poți să taci? Nu, el primo. El Gambeo! Dar tu știi că foarte amuzant gadgetul. Ce? Foarte amuzant gadgetul lui El Primo. Wow, uite-l pe ăsta. Uite-l bă pe ăsta de la noi din echipă, are și el gadget și se dă mare. Și-a folosit gadget. Am ulti. E bine. Eu sar. Chiar dacă distrug baza noastră, nu problemă. Hai că... Eu te arunc pe tine, tu pe mine. De ce? Nu ce nu fi folosit gadgetul pentru ăla? Mi-am folosit, doar că nu mi l-a aruncat. Nu știu de ce. Chiar nu mi apare că l-am folosit. Eu nu... Lasă-l. Fuge calașul. Mama, dar mai face multe luzuri. Acum și vina mea că nu știu să joc cu asta, nu? Păi de asta zic la showdown. L-am aruncat. Bă, dar te-am aruncat, omule. Te-am aruncat. No way, bro. Oh, eu sunt morto. Haide, Rico. A murit Mortis. A murit. Wow, ce vrea să dea acolo Shelly. Și încă mai vrea. Câte se vede. Op. Bă, nu mi se mișcă așa. Bă, dar de ce nimeni nu vrea să vină pe mine să-mi fac ultimată? Cuacea? God. Ne vor bate ăștia. Nu mă dă băiatul, sunt orib. Nu mai cânta? De asta. Atunci nu mai fă rime cu antonime. Mă enervează că ne bat nubii ăștia. Îi băteam minții dacă eram cu Mortis. Nu, era și mai rău. De ce? Nu știu, că am pierdut Ce, deja. că era mult Mortis mai bun decât... Bă, trebuie să stai pe Mortis, nu pe Tara. Stai pe acolo. Mă duc în poartă. Joc cu Mortis și să vezi cum îl rup pe Nu, băieți. vreau pe showdown eu. Nu. Ba da, Bine, showdown. joc cu Mortis pe showdown. Bine. Iar eu o să joc pe showdown cu... Să zicem da, să sperăm că nu. Nu este să zicem da, este să zicem că da, să sperăm că nu. E, același lucru. Iuhu, 15 minute. Yay. Mă distrez. Știi că nu
o să folosesc gadgetul pe care când vine cineva pe mine. Da, vezi, e bun. Mamă, ăsta slow. Bă, nu mă tragi, dacă mă tragi. Dacă te trăgea, Era mort. era rip. Oh, Hai, mai tragem acum, dacă mai ai curaj. da, are greu curaj să vină pe tine. Îmi dau 2 hituri de hot, sau 3. Păi cât dai pe hit, nu știi asta? Hai, vină la mine, te rog. Bă, dar cum mai dau 2? Salvează-mă, please. Am mai ciordit 2. Oh, nice. Nu mă întreba de ce, nu mă întreba cum, știu numai că am mai ciordit 2. Eu i-am lăsat în 200 HP și tu. Nenea. Am reușit să scape sau o fi aici? Bă, dar cu ce ți-am făcut? Vreau să pe că... Vezi că aici un bun. Eram sigur că e cineva. Coltuș, dacă... Bă, mă, dacă mă trage ăla, asta mă ridic. Asta zic. Fiindcă și crăul ăla cu ulta, gata. Hai, mai tragem acum dacă mă trage. 4 HP. 4 HP, dacă scăpa atunci am 4 HP. Eu jur că nebuneam. Hai, vreau să fac ultimata cu tine. Bă, ce ți-am... Șefule. Bă, lui Crău îi trag una. Așa, îi trag una. Gata, e mort. Hai și noi. Go! Am ciordit. Știi cum am făcut noi de rost de Power Cube? Că ai ciordit tu. Eu mor pe ăștia de-i rup. Pardon. Tu du-te pe sus, omule. Nu cred. Nu cred că scapă. Mamă, îi dau Gadget, Ole macaroane. Ce îndrăznește. Bă, am lag. Holy macaroane. Holy plântă. Yay! Win ca pe Fortnite. Yay, victorie royal! La, hai că. Ce vă cred? Ce o să-mi price din acest Brawl Box? Nimic! 200 de bănuți, Crău și Mortis! Ăștia cu care am jucat. O să upgradez pe Bibi, pentru că vreau să fac pe toți Power 7, pe Maxi. Maxi trece în coate, upgradez și pe tine, pe Enzo upgradez, că vreau să i-am pe toți Power 7. Pe cine mai pot upgrada? Pe Roza nu upgradez. Hai să joc cu Roza. Cu Roza n-am jucat. Și mai e cu cineva pe care l-ai jucat? Mai e cineva. Cu Colt, Gin am jucat el primul. Cam da, doar că cu ăștia doi, el primul și Gin, n-a fost. Credeam că e bun gadgetul pe Gin la Brawl Ball. Îmi zici tu când vrei să crezi niște bușuri. Știi când e bun gadgetul ăsta pe Roza? Când ai star power-ul ăla, dacă stai în buș, primești heal. Știi? E toată mapa pe mine, nu mai pot să continui. Stai aici cu mine. 20 de minute aproape clipul durează. Spectaculos. N-am ciordit nimic. N-ai ciordit nimic, Iani? Nu, m-am văzut de mi-au dat one shot toți. Ești mort. No way. Ăsta nu se pune, tire din videoclip, dă play again și tire. N-am cum să-l tai. Din păcate, nu. Din păcate, nu. Atunci ce sumă crezi că vei atinge de abonați? Eu știu. 1000? Hai că, doar atât. 1 milion? Hai că, poate mai mult, poate mai puțin. Hai, 100 de milioane? Hai că ajung. Ultima, 1 milion? Nimeni n-are atâtea. Ca să ai un milion, cred că în India ai putea. Miliard de abonați, trebuie cam o șeptime din globul pământesc să se uite la tine și să se abone.
Dar ia și ai... Dar vreau să fac o schemă. Fugi. Dă-ți cu de-alea. Ce ai făcut, măi, Hagi? Hagi, ce ai făcut, bă? Ce-ai făcut tu, bă? Oh! Karate am făcut eu. Cocea? Oh, no. Help me, please. Gata, am hituri încărcate. Hacea, cocea, una moartă. Aia am tras ultimata așa cât de cât. Fugi. Ultimata e un shot. Burley e la mine. Bine, Burley fiind de 2, nu-i stres. Dar aia dacă vine și ea pe mine, nu-i treabă. Da, e acolo, fugi. Fugi încolo, Ianis. Ianis, Hagi, fugi. Fugi. Ăsta va fi ultimul meci. No way, bro. Mamă, e leu! Bravo. Am avut noroc că era foarte low. Haide, Bibi, aceasta vrea să... Are ceva Bibi cu mine. Nu mă plimbam și eu pe acolo. Stai, că doar trebuie să țin ultimata. Atâta, și ăștia se sperie doar dacă țin ultimata. De unde știi că dacă nu dacă Păi nu vine... vezi, dacă mă arăt și am ultimata și am și 6, uite cum a fugit. Oh, du-du-du-du-du. La. Haide, du-te! Du-te! Dacă îmi dădeam ăsta, n-am avut timp. Aia e. Asta a fost ultimul meci. Și cam asta a fost pe... Da, stai. Mai vrei să dăm un meci? Bine, hai. Mai dăm ultimul meci. Nu, lasă. Și cam asta a fost. Pe data viitoare. Pa, pa!